Da, am început lupta în Elimination pe Hobby Shop, o mapă destul de ok, mai ales pentru zombie, dar modul care l-am ales eu este un pic mai greu și necesită mult calm, cum să zic așa. No. Joc cu un prieten, acum, EBE. Da, l-am omorât, 2 lovituri de shotgun. I-am zis să nu mai înjure, că m-a enervat. Ah. Din nou acum 3 lovituri, fiindcă am tras de mai departe. Na, este deja 2-0. Cine ajunge primul la 7 câștigă. Lager. M-a omorât. Are lag, conexiune proastă și pe mine mă cam deranjează. Mă deranjează deoarece nu pot trage precis în el, direct poate în mine. Da, lovitură de sniper. Am avut și un pic de noroc, fiindcă și el s-a mișcat și a băgat exact în țintă. Da, cum am zis, lag. Da, în continuare este 3-2 pentru mine. Deci să nu-mi fac probleme. Dar tura asta poate fi chiar decisivă. Da, nu prea pare să fie de aici. Da. Da, l-am omorât cu o grenadă. Grenadele se folosesc de obicei când arunci într-un tunel, într-o ceva, ca să te asiguri că nu e nimeni după. Na, a fost cam prost și a stat exact lângă. Și de aceea. Da, cum am zis, 4-2 acum. Cred că e mai jos. Da, uite. Da, l-am omorât. Stați un pic să dansez de fericire.
Da, e cam frică că a jucat cam prost. Oh. N-a tras destul de bine. Na. Și el, ci că joacă prost. Dacă o duc să-mi dea mie 3 kill-uri, e pro. El, levelul lui real nu este 16, este mai mare. Na, și cum trebuie să o găsesc? Da, lovitură de bazooka. No. Aoleu, m-a văzut.